Boala nu îți ia bucuria, doar te învață unde să o cauți. Jurnalul lui Leo, capitolul 4. Dragă Tom, am avut o săptămână obișnuită. Un singur lucru a fost cu totul diferit. După ce am citit în manualul de anatomie despre creier. Încerc să-ți explic la ce mă gândesc de o săptămână. Am ținut pentru mine toate gândurile de când am citit despre creier. M-am plimbat mult prin salon și m-am certat cu pereții. S-a potrivit bine să nu am un coleg de salon săptămâna asta. Am citit despre frumosul creier. M-am uitat și în atlasul de anatomie. Este foarte interesant ce poate exista în el. Vreo 80 de miliarde de neuroni, de celule care comunică între ele pe tot felul de căi. Căi care apar când noi facem ceva nou, când ne speriem, când suntem șocați de ceva nou, sau care se bătătoresc când repetăm o activitate. Creierul este numit centrul de control al corpului. De aici primim comenzi despre când să mâncăm, să dormim, să ne mișcăm, să mângâiem pe cineva sau când este nevoie să mergem la doctor. Creierul comunică prin fire aproape invizibile cu toate părțile corpului, cu pielea, cu ochii, cu gura, cu respirația, cu bătăile inimii. La sfârșitul capitolului despre creier există informații cum că, dacă există o boală la creier, pot apărea probleme într-o parte din corp. Și atât. Asta ne învață la școală cât suntem copii, că avem un creier minunat și pot apărea și boli la el. Dar nu scrie nimic despre supărările care apar când ai o boală la creier, despre ce se mai schimbă în corp și mai ales despre stat în spital. Poate pentru că suntem puțini copii cu boli la creier și foarte puțini care stau așa mult ca mine. Așa că este mai important să se învețe la școală despre cei cu creierul sănătos. Ce m-a supărat mai tare, nu scria nimic despre cauze. De ce apar bolile la creier? De ce am eu o boală la creier? Nu învățăm la școală despre lucruri care să ne ajute în viață? Cum mă ajută pe mine lecția asta? Eu nu am aflat de ce și cum a apărut boala mea. Nu am aflat cât voi sta în spital departe de ceilalți copii. Nu scrie nimic despre cât durează să mă fac bine. M-am certat cu mine vreo 2 zile. Apoi am avut un vis care a schimbat felul în care văd lucrurile. Am visat un melc. Ploua și melcul ieșise fericit la plimbare prin grădină. Și cum mergea el, așa cum se tărăsc melcii, îi cade o creangă pe cochilie. Cochilia se sparge. O bucățică sare cu totul și ploaia
începe să intre în cochilie. A intrat melcul repede în cochilie și a lăsat un loc liber pe unde să se scurgă apa. Chiar dacă stătea acum într-o parte, era mulțumit că nu stă în apă rece. A încercat apoi să lipească iarbă și frunze uscate pe dinăuntrul cochiliei. Nimic nu ținea. Când venea următoarea ploaie, lipitura lui se uda și cădea. Și făcea iar curat în cochilie. Încet, încet, a început să nu-i mai placă ploaia, deși era lucrul care îi plăcea cel mai mult. A început să fie mai obosit, pentru că trebuia mereu să refacă lipitura la cochilie. Era periculos dacă stătea cu cochilia spartă la soare. Și nici nu-și mai putea păstra mâncarea în cochilie. Așa că a decis să rămână în poiana melcilor bătrâni. Aici locuiau cei care nu mai plecau pe distanțe lungi. Aici găseai mâncare oricând, fără prea multe căutări. Îi lipseau plimbările făcute cu ceilalți melci tineri, dar povestea cu ei când se întorceau în poiană. Melcul și-a dat seama că poate fi fericit și cum trăia în poiană. Se bucura de ploaia mult iubită și stând sub o piatră. Melcul din vis ieșea și câte puțin în ploaie, stând într-o parte în cochilie. Și când obosea, se întorcea sub piatră. Pe când se bucura melcul de o ploaie de vară, s-a gândit că el a fost, de fapt, mereu fericit. S-a bucurat că nu a fost strivit cu totul de creanga căzută. S-a bucurat că a avut atâtea zile în care a putut simți ploaia și că mai urmează zile în care va putea vedea și mirosi ploaia. Când mi-am amintit visul, mi-am dat seama că melcul are probleme ca și mine, cu apă care are nevoie de altă cale pentru a fi eliminată. Seamănă cu mine și la crăpătura din cochilie. Mi se pare că am un fel de crăpătură la cochilie și doctorii fac tot ce pot ca să o acopere. Și nici nu mai pot mânca cum o făceam înainte. Dar îți spun mai multe despre celelalte două boli altădată. Eram fericit înainte să mă îmbolnăvesc. Apoi m-am supărat. 2 zile m-am gândit doar la asta. După ce am visat melcul, mi-am dat seama că eu sunt fericit că trăiesc. Medicii au grijă de mine, stau în spital cum stătea melcul sub piatră și asistentele îmi aduc în fiecare zi mâncare așa cum pot primi acum. Nu sunt ca ceilalți copii sau cum credeam eu că voi fi. Sunt Leo de sub piatră. Și așa mi-a mai trecut din supărare, Tom. Mă mai supăr, dar îmi trece destul de repede. Până seara mă liniștesc. Am și eu o piatră. Secția de neurochirurgie unde sunt acum. M-am simțit ascultat azi, Tom. Mulțumesc! Dacă vrei,
Ne auzim și data viitoare. Jurnalul merge mai departe.